Salutare lumea, sunt Alex, să vedem, așa, bun, filmează. Salutare lumea, sunt Alex și v-am găsit la o nouă serie pe canal. Deocamdată nu am de asta banner să-mi pun și nici post de profil. Trebuie să mi fac eu. Ok, am filmat niște CSGO, acum vreau să încerc aici. O să acum cu 40 pe negru, cu 20 pe negru. Dacă știi, e bine. Haideți să vedem. Trebuie să mai pun 20 pe asta. Bun. Și 20 pe asta, ca să mă asigur. Așa, mă bag puțin iolo. Hai să rea. Ce pică, ce pică? Dă-mi să pice verde. Negru, ok. Acum mai bag o dată pe negru și pe roșu. Deși am eu o impresie că pică. O să pun 10 și pe verde. Așa. Prima oară cum fac eu pariuri. Ce s-a deconectat? Nimic. Sfer. Și roșu. GG win. Nu știu. Și ceva. O să mă bag așa. Și cu 15 pe roșu. Da. Și cu 2 pe ăsta. Dar nu prea cred că sunt destul de mici șansele să pice negru. Cel mai mici sunt astea. Dacă pică ăsta, perfect. 140 de puncte, nu strică. Mamă, ce-am sperat. Da, m-am câștigat 4 puncte. Bun. O să mă bag cu 20 pe... Hai că mă bag pe roșu cu 20. Tot bag 5 pe ăsta și 5 pe ăsta. Bun. Perfect. Nu merge mouse-ul bine, nu știu de ce. Și... Hai, verde, verde! Verde! Oh, atât de aproape! Atât de aproape! Hai, mă. Acum trebuie să pice verde. M-am băgat YOLO pe verde. O mai bag așa. Și așa. Bun. Hai, mă, că m-am băgat YOLO. YOLO. The suspect. The suspect. Ok. Hai, dă verde. Hai, verde. Nu! Hai de capul meu. Măcar am câștigat 40. Astăzi că sunt curios. Shop. Ce au ei la shop? Poate am să treacă că avea pe Hyperbeast. Mamă, ce avea unul. Ok, mi s-a blocat, da. Pentru că de ce nu? Vreau și eu un item acolo, bă. Vreau un item. Oh my god. Da, deci va trebui destul de mult. Eu mă uit și eu după ceva ce-mi place. Uite pe ăsta aș vrea. La 8. Mamă, și astea scumpe. Ia, ce are la un preț mai... Ce mai ieftin? De pe aici, că chiar vreau să știu ce mai ieftin de pe aici. Și parcă vezi, acum când mă întorc, a picat odată verde. Ok, fete mare, ruletă. Mamă, nu știu ce făceam dacă pica verde acum.
Ok. Să ne băgăm așa aici și cu 5 pe astea. Mai avem 190 de puncte. De cât îmi filmăm? Abia de 5 minute. O să vă las site-ul în descriere. Hai mă, verde, verde! Ai de capul meu, am pierdut 5. Hai, nici chiar așa, de nebun să nu mă bag. Bun, cam așa. Dacă pică negru, dau rage quit. A picat! Ai de capul meu, Doamne! Nu știu, de voi, eu nu mai pot. Mă enervează destul de tare. Da, mă, fără puncte. Dacă să rămân fără puncte, să închid filmarea. Și dacă e... Ei, mai reușesc eu să fac rost de puncte. Și sper că vezi acum verde. Deci dacă dă verde... Hai mă, că n-a dat verde. Tot negru, bă! O să mă duc și eu pe alt mod de joc. Eu că să mă mai duc pe baul. Sau pe mini, nu știu. Ăsta nu știu cum e. Asta să fac și eu, ăsta mai e așa. Bun. Hai mă. Bă, dă-un verde! Ai, măcar puteai să dai negru, bă, frate. Până acum numai negru dai. Mă mai bag așa, puțin mai YOLO și după... Este! Oh! Hai să vedem. Da. Da. Băi, da. Ne, aici trebuie să bagi, bă, item. Eu un item n-am. Deci un item n-am eu. Ha, mă. Cât de YOLO se poate. Oh. Nu. Nu cred. Cine îmi trimite mă mesaj? În fine. Bă, deci nu vine să cred. Cum naiba? A trebuit, bă, lui să mă ducă înapoi. Ok, haideți să vedem. Dă, Doamne, acum să pice. Dă, Doamne, să pice verde. Dacă nu dau rage quit pe filmare... Deci nu cred așa ceva. Mă mai bag cu 5 pe fiecare. Cu asta mă voi băga 10. Poate mai clip și eu ceva. Mai am 75 de puncte din 300. Oh my god.
Mă, zi, dacă dă verde, nu știu ce fac dacă dă verde acum. Deci mă bag cu 50 pe verde și nu... Mă bag și eu așa mai iolor, puțin. Bine, puțin, cam mult. Chestia asta. Dacă nu câștig închid filmarea aici. Că deja o dau în SF-uri. Adică e enervant. Nu pică sub nicio formă. Hai! Da, cum am zis, închid filmarea aici. Cam atât pentru episodul acesta. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!